Teatrul Național Radiofonic. Fonoteca de Aur. Cartoforii, adaptare radiofonică după comedia lui Nicolae Vasilievici Gogol. Ia vedeți, mai mocofare. Porunciți, puierule. E loc și pentru mine în hanul vostru? Cum să nu poftiți? Avem pentru măria voastră o daie cum nu se mai află. Nu o să simțiți niciun zgomot. Zgomot nu o să simt, dar săritor din arma cavaleriei o să simt. Purici, adică la asta vă gândiți, măria voastră. Nu s-a pomenit. Dacă vă pișcă vreun purice, noi răspundem. Garantăm și înscris. Gavrușa, dă jos bagajele. Pe aici, coașă. Ia-o tu înainte. Pe tine cum te cheamă? Alexei, boier. Și cine mai stă pe la voi, Alexei? Stau mulți, anul e plin, toate odăile. Da, cam cine? Păi Zvoniov, Piotr Piotrovici, colonelul Krugel, pe urmă Stepan Ivanoviciu de Șitel. În cărți joacă? De 6 noți nu le-a lăsat de mână. Uite 2 ruble, umflă-le. Să rămână. Și o să-ți mai dau. Să rămână. Asta e odaia. Liniștită, răcoroasă. Bine. Joacă numai între ei? Joacă cu cine apucă. Zilele trecute l-au curățat pe locotenentul Artunovski. Pe prințul Senchin l-au ușurat de 36.000 de ruble. Uite o hârtie de 10, umflă și pe asta. Rămână. Și dacă te porți cinstit, o să mai vezi și altele. Da. Și cărțile tu le cumperi? Nu, și le cumpără dumnealor. De unde? De la un negustor din târg, unul Vahramei. Mă, tu mă minți, mă, hoțomanule, mă. Bine, o să mai vorbim noi despre asta. Lădița aia pune aici, pe masă, Gavrușa. Da, boierule. Domnii de care vorbeam sunt acasă? Da, acum sunt jos. Era în sala cea mare, nu i-ați văzut? Mă duc să mă lămuresc cu cine am de-a face. Voi pregătiți-mi de spălat și de bărbierit. Da, boierule. De departe veniți? Venim de la Reazani. De Feleș de acolo, din gubernie? Nu, și eu și stăpânul meu suntem din Smolensk. Da. Atunci moșia ține de gubernia Smolensk. Ține și nu ține. Cum? Adică uite cum e. Avem 100 de suflete în gubernia Smolensk, dar avem și în Kaluga 80. Va să zic că moșia ține de amândouă guberniile. De amândouă. Și avem la slugi sumedenie. Întâi și întâi Ignati Sufragiu, apoi Pavlușca, pe care până acum a luat boierul cu el peste tot. Mai e Gerasim, Lachiu, alt Lachiu, Ivan, încă un Ivan care vede de ogari. Și încă unul, tot Ivan, lăutar. Apoi vine Grigore Bucătar, Semion, tot bucătar și el, Varu grădinar și vizitiul Dimenti. Așa e la noi la curte. Gata, ați adus tot ce trebuie, gata? Da, tot, rânduit. Ceva de mâncare porunciți? Da, firește că o să am musafiri. Da. S-a dus gustări ca pentru 4 persoane. Icre, batoc și vin, vreo 4 sticle. Hei, Gavrușca! Porunca! Ăsta e Gavrușca, Alexei. Ia-l și dă-i și lui să mănânce. Pe săturat! Hai la bucătărie. Hai. O să te îndestulezi cu detalii. Hai. Ia înainte, Gavrușca! Da, boierule. Alexei! Da? Tu mai rămâi o clipă. Da, băi. Ia ascultă, cu cât te-au atins? Cine? Las că știi tu de cine vorbesc. Zvogniov și cu Krugel. No. Hai, spune cât ți-au dat. Așa, ca la o slugă. Bine, dar cât? 50? Ați ghicit. 50. Eu nu o să-ți dau 50. Vezi colo pe masă o hârtie de 100 de ruble? Ia-o că e a ta. Pune mâna fără frică, nu mușcă. Și în schimb nu-și cer nimic. Nimic. Decât să te porți frumos. Mă pricepi? Cumperi cărțile de unde vrei tu. Vahramechi, mahramechi, te privești. Dar bagi între ele și duzina asta pe care ți-o dau eu. Mai înțeles? Înțeles. Fiți fără grijă și cu toată încrederea. Mă pricep eu la treburile astea. Dar gândește-te unde le pui. Să nu le vadă careva și să te simtă ca tu. Dai seama. Ia ascultă, drăguțule. De unde veniți? De ce loc e boierul De tău? la Reazani venim. E moșier. Moșier. Cărți joacă? Numai asta face. Dar dumneavoastră cine sunteți? Și noi suntem boieri.
Pe mine mă cheamă Krugel, iar dumnealui e Zvohniov. Să trăiți! Ia uite ce hârtie îți dau eu ție, nouă nouță. Am văzut eu de la început că sunteți boieri mari. Și acum vorbește, spune tot ce știi. Dar să nu afle stăpânul. Cum o să afli? N-avea nicio grijă. În clipa de față cum stă? A câștigat? E în bani. Îl cunoașteți pe colonelul Cibotariov? Nu-l cunoaștem, dar ce e cu el? Nu sunt 3 săptămâni de când ne-am luat 80.000 și trăsura, o caleașcă de Varșovia și o casetă cu nu știu ce și un covor și în sfârșitul sfârșitului i-am luat și epoleții că erau de aur. I-am topit și am luat pe ei 600 de ruble. Cât ai spus? 80.000? Bine, vezi-ți de treabă. Să fii trișat? Ce zici? Dați dracului, sunt boierii ăștia. Dar hârtia asta prinde bine. Stai că ne lămurim numai decât. Ia ascultă-mi coa! Da, bă, da. Boierul tău, când stă acasă, ce face? Cu ce-și pierde vremea? Ce să facă? Ce fac toți boierii? Are de toate, că de-aia e boier. Nimic nu face. Nu minți? Noi am auzit că nu lasă cărțile din mână toată ziua. Asta nu putem ști. Eu umblu cu boierul numai de 2 săptămâni. Înainte lua pe Pavlușca cu dânsul. Și mai avem un lacheu pe Gerasim. Și Ivane, tot lacheu. Și alt Ivan, care e vătaf la Ogar. Și încă un Ivan, lăutar. Și Dimenti vizitiul. Gavriușca! Unde? Bine! Uite și el nu-i. Da, ce este? A, zilele trecute a mai luat boierul încă un om din sat. Ai auzit de persoana care a sosit uteșit în noi? Da, am și venit, m-a invitat la el. Și pe noi. Crezi că e de meserie? Te pomenești? De-aia nu fi poftit la zacuscă, hă? Vedem noi ce dă din el. Îl punem la încercare. Aici stă, la numărul 5. Da, bate Zvohniu. Intră. Dumneavoastră, poftiți, poftiți, vă rog, vă cer mii de scuze. Asta e o daie, așa cum o vedeți, și niște scaune acolo. Vă rog, luați loc, vă rog. Când anfitrionul e simpatic și primitor, nu mai e nevoie de nimic. Știți, vorba aia, nu e locul, e... Dacă nu așa, eu să mă văd singur pe lume fără societate, m-aș prăpădi. Acum dumneata știi, Krăgăl. Când am venit aici întâi, nu cunoșteam pe nimeni. Eu cu mine, singur cuc. Vă chipuiți, hă? Stăteam în gază la o femeie bătrână, o baborniță, ce mai moma păduri. Frecascara toată ziua. Și să găsise un ofițer de infanterie, un prăpădit, să-i facă curte. Moream de plictiseală. Până într-o bună zi, soarta mi l-a scos în drum pe Krugel. Mai târziu, tot din întâmplare, l-am întâlnit și pe dumnealui, pe Zvohniov. A fost o fericire. Pentru că așa sunt eu. Fără societate nu pot trăi niciun ceas. Fără o societate plăcută. Sigur. Îmi deschid inima în fața oricui. Asta, dragul meu, e mai degrabă un beteșug, nu o calitate. Ce-i prea mult nu e bun. Cred că de multe ori ai fost dezamăgit. Dezamăgit și înșelat. Am fost și am să mai fiu. Da, așa mi-e firea. Sunt un om deschis. Dacă vrei să știi, eu nu admit să fii sincer față de oricine. Cu prietenii e altceva. Ai dreptate. Numai că omul e al societății. E, dar cu măsură. Fără măsură. Ba cu măsură. Fără măsură. Ba cu măsură. Cu măsură. Nu, degeaba te înfuri că n-ai dreptate. Am și am să vă dovedesc la prima ocazie. Asta e o dorință, asta e o necesitate, este îndatorirea care este... Asta e. Uitați-vă la el cum s-a pornit. E iute ca piperul. La început îl mai înțelegi ce spune, dar după ce și ia vânt, gata, s-a isprăvit. Nu pot, nu se poate, nu pot. În fața unei sfinte îndatoriri nu vreau să știu de nimic. La mine nu merge, domnilor, vă spun din campul locului, pentru mine datoria e datorie și în treburile astea nu glumesc. Se par să fiere în mine, fierbe, clocotește. Ia-o! Mai las-o, cavalere, am mai văzut noi de ăștia. Ce părere aveți, domnilor? Decât să dezbatem problema datoriilor, n-ar fi mai cu minte să dăm un banc de maca? Acum trebuie să sosească și gustările. Ce ziceți? Da, cu plăcere, dacă nu jucăm pe sume mari. Da, iată că au sosit și bunătățile. Fii bun și aranjează totul pe masă de colo. Da, îndată, băiere.
Când e vorba de distracții nevinovate, sunt totdeauna pentru, nu contra. Numai să găsim cărți în Cocioaba. S-ar putea, încearcă. Cărți de joc aveți? Trebuie să găsim, boierule. Până vin cărțile să luăm o gustare, domnilor. Domnilor, vă rog. Batogul nu e prea pregător, dar icările facă îți fac ochi. Nici batogul nu e de lepădat. Brânza e grozavă, iar icrele extra. Ți-aduce aminte, Krugel, de brânza aia teribilă de săptămâna trecută? Eu însă n-am să uit în câte zile o avea o brânză pe care am mâncat-o la Piotr Alexandrovici Alexandrov. Am adus, boier. Poftiți că s-au găsit și cărți. Dacă mai e nevoie de ceva, mă chemați. Da, bine, bine, Ale. De când am mai pus mâna pe o carte? Ce zici, Vohniov? Jucăm și noi? Ce face pe nebună? Dumneata ți banca? Ați spus că jucăm mic, nu? Da. 500 de ruble în bancă. Da. Poftim, să le amestec, da? Poftiți, tăiați, vă rog. Vei, sau carte. Da? Poftim. 4. Da. As. 2 de 10. Carte. Dar una mai procopsită ca pentru nevasta mareșalului nobilimii. Poftim, vă rog. Îmi dați voie să dublez miza? Vă rog, vă rog. Dă-mi creta, Svohniov. Adaug la tine și scade la mine. Bac, ducă-se dracului. Parol. Eu mai pun 5 ruble. Perfect. Atande, vreau să văd ceva. Vă rog, astea sunt toate cărțile? Da, sigur că da. Trebuia să mai fie încă 2 de 3. Ce dracu se întâmplă aici? Nu mai pricep nimic. Se vede că au schimbat cărțile. O clipă, vă rog, o clipă. Numai astea două hârtii merg? Numai astea 2. Nu mai adaugi nimic? Nu. Și dumneata cât mizezi? De asta dată nimic. Stau. Perfect, poftim. Da. E dat dracului. Ai văzut cum le Vă rog, amestecă? tăiați. Și scoate ce carte vrea. E un măsluitor de clasă mare. Ăstea nu-i luăm noi nicio rublă din cele 80.000. Atunci ne lăsăm pe copaș. Nu te grăbi. Ba. Deocamdată să dăm cărțile pe față. Cum adică? Să vorbim cu el deschis. Ce rost are? O să vezi tu. Ai răbdare. Vino încoa. Nu te mai osteri, șefule. Strânge cărțile. Prăpădești muniția de pomană. Poftim? Lasă-o încurcată. Să nu ne recunoaștem noi între noi. Mă îngăduiți, vă rog, o întrebare. Dar ce înțeles trebuie să dau acestor cuvinte, domnilor? Pur și simplu înțelesul pe care îl au. Domnilor, vă rog. Sau mai pe șleau, grădinarii nu cumpără castraveți. Admirăm însușirile dumneavoastră de maestru neîntrecut. Așa încât vă propunem din partea noastră a tuturor o tovărășie amicală, o sfântă alianță. Priceperea și capitalurile noastre puse cap la cap vor da rezultate mult mai grase decât dacă lucrăm fiecare pe cont propriu. Unirea face puterea. Dar ce temei pot pune pe spusele dumneavoastră? Până unde pot merge cu încrederea, domnule? Până în pânzele albe. Nu mă minți și nu te mint. Mărturisim din capul locului că ne-am înțeles să vă curățăm. Cum? Crezând că avem de-a face cu un ageamiu. Dar am văzut îndemânarea cu care stăpâniști cele mai subtile secrete ale cărților. Prin urmare, acceptați propunerea noastră? Cum aș mai putea sta la gânduri în fața unei oferte atât de atrăgătoare, domnilor? Atunci să dăm mâna. Perfect. Din această clipă lucrăm mână în mână, fără fandosel și praf în ochi. Așa. Ia spune, amice, Da? de când te îndeletnicești cu arta asta? Trebuie să recunosc că am simțit o adevărată chemare din frageda tinerețe. De pe băncile școlii. Profesorul explica lecția, iar eu dădeam un ban colegilor sub pupitru. Se vede. Trebuie să o începi din pruncie ca să ajungi la asemenea dexteritate. Da. Ți-aduce aminte de copilul ăla Svohniov? Ce copil? Un copil minune. Ia povestește, Svohniov. Ei, așa ceva nu se poate uita. Ginerele dumnealui, al lui Uteșitelnul, Andrei Ivanovici Piatkin, îmi spune într-o zi: Zvogniov, vrei să vezi ce n-ai văzut? Băiatul lui Ivan Mihailovici Cubușov, un puști de 11 ani, măsluiește cărțile cu atâta meșteșuc cum n-am mai întâlnit la nimeni. Du-te la ei în județul Tetiușov și ai să te crucești. Am plecat imediat în județul Tetiușov. Am găsit satul lui Ivan Mihailovici Cubușov. M-am dus la el de-a dreptul. O persoană foarte respectabilă. Și i-am spus: mă iertați, Ivan Mihailovici, dar am auzit că v-a blagoslovit cel de sus cu un copil fără seamăn pe lume. Știți ce mi-a răspuns? Da, e adevărat. Asta mi-a plăcut mai mult ca orice. Că a recunoscut fără înconjur. Și a continuat:
Deși nu s-ar cuveni tocmai eu ca părinte să mă împăunesc cu asta, băiatul e un geniu. Mișa! Mișa! L-a strigat. Vino și arată Domnului ce ești în stare. Băiatul a venit. Poștan nu-mi venea nici până la umăr și în ochi nimic care să te frapeze. A început să dea cărțile și am rămas cu gura căscată. M-a uluit. Și nu puteai vedea nimic? Nimic, absolut nimic. Și uite așa holbam ochii la mâinile lui. De necrezut. Nemaipomenit. Și când te gândești că pe lângă asta trebuie să ai ochiul ager, să știi, să descifrezi și pe dosul cărților. Asta e o figură demodată. Sistemul cu puncte și cu semne pe spatele cărților e răsuflat. Asta a inventat cheia. Cheia? Ce? Da, cheia desenului de pe dos. Pentru o localitate, numele orașului nu vi-l pot spune. E cineva, o persoană foarte onorabilă, care și-a făcut din asta o carieră. Cum? Altă persoană onorabilă, numele e secret. Îi trimite în fiecare an de la Moscova câteva sute de perechi de cărți. Treaba lui e să le împartă pe categorii. La figuri și la 10 desenul de pe dos are cusurul ăsta. La cărțile mici e așa, la cărțile mari e așa. Ți le așează și îți dă cheia. Și e plătit cu 5.000 de ruble pe an, bani curați. E o combinație foarte iscusită. Se înțelege. Asta se numește în economia politică diviziunea muncii. Gândiți-vă la un caretaș. Nu face el singur toată trăsura. Munca se împarte între fierar, tapițer și el. Alminteri, cum ar scoate-o la cap? Vreau să vă întreb ceva. Prin ce mijloc izbutiți să puneți în joc cărțile pregătite de voi? Nu poți întotdeauna să cumperi servitori. Sigur că nu poți, riscul e prea mare. Te dai pe mâna slugilor. Noi avem alte metode. De pildă, odată, un om al nostru sosește într-un oraș unde era bâlciuntoi. Trage la han, dându-se drept negustor. Nu și-a închiriat încă dugheană, așa că ține lăzile și baloturile cu el în odaie. Stă la han, mănâncă, bea, face chefuri și totul pe datorie. Într-o bună zi dispare fără să plătească. Hangiul îi ia bagajul, răscolește și într-un balot dă peste 100 de duzini de cărți de joc. Caută să le vândă și le dă cu o rublă mai ieftin la pereche. Negustorii s-au bătut pe ele. În 4 zile am curățat tot târgul. Bună figură, îmi place. Îmi place. Dai la altă cu moșierul. E cu moșierul cum a fost? Frumos de tot. Nu știu dacă ai auzit dumneata de Arcadi Andreevici Dergunov. Nu. Moșier bogat, jucător de rază și foarte cinstit. De trișat nu era rost. Vedea tot. Și musafirii lui la fel. Toți oameni bine crescuți, din nobilime. Casa un palat înconjurat de parc englezesc. Boier din cap până în picioare. Adevărat boier. Eram la el de 3 zile. Cum să începem lucrul? Dădeam din colț în colț. Dar tot am găsit. Într-o dimineață trece prin fața curții o troică cu niște chefli tineri. Cântau din armonică și zbierau de te surzeau. Slugile grămadă la gar să caște gura. Când ce să vezi? Din trăsură cade ceva. Oamenii alergă. Ce era? Un geamantan. Fac semne, strigă. Hei, opriți! Cine să audă cheflii goneau înainte și nu mai vedeai decât praful? Au deschis geamantanul. Rufe, haine, vreo 200 de ruble și 40 de duzini de cărți de joc. Rublele și lucrurile le-au împărțit între ei, iar cărțile de joc au ajuns pe mese în salon. Jocul a ținut până a doua zi seară, când nici musafirii, nici gazda nu mai aveau nicio copeică. Splendid! Și se găsesc oameni care să spuie că asta e excrocherie. E o mare născocire a minții, un record de fantezie și inteligență. Oamenii, în general, nu știu ce e aia joc de cărți. La joc nu încape menajamente. Pe tata să-l am în față, îl curăț. Să nu joace. Jocul nu cruță pe nimeni. Și mai e un lucru pe care nu-l pricepe oricine, că jucătorul e un om foarte cum se cade. Eu cunosc un trișor de mâna întâi. E în stare să dea cerșetorilor ultima copeică, dar nu refuză niciodată să se îndovărășească cu unii ca să-și recomănească pe alții. Și acum, domnilor, fiindcă suntem la capitolul sinceritate, să vă arăt și eu ceva ce n-ați mai văzut. Un pachet măsluit în așa fel că poți cunoaște chiar mai de departe orice carte. Am mai văzut, dar poate e ceva nou. Un pachet ca asta nu mai are nimeni. Am lucrat la el 6 luni. După ce l-am pus la punct, 6 luni. După ce l-am pus la punct 2 săptămâni, nu puteam suporta lumina soarelui. Doctorul se temea să nu-mi pierd vederea. Asta este. Și pe deasupra l-am botezat. Are nume de om. Nume de om? Da, îl cheamă Adelaida Ivanovna. Ia auzi, spun eu, auzi ce idee. Un pachet de cărți să zică Adelaida Ivanovna. Adelaida Ivanovna, grozav, să te strici de râs. Da, nu se vede nimic, o bijuterie. Și poți cunoaște de la distanță orice carte? De la 5 pași distanță îți spun orice carte. Plătesc pentru fiecare greșeală 2000 de ruble, domnule. Asta ce carte? 7. Este. Dar asta?
Figură, valet. Ia te uită, așa e. Și asta? 3. Colosal! Stai să mă uit odată. Poftim? Da, ce șmecherie, te necrezut. Are dreptul să poarte numele de Adelaida. Am de făcut o singură obiecțiune. Care? E greu să-l folosești numai cu un jucător prea naiv, fiindcă trebuie să schimbi tu singur pachetul de cărți. Asta e. Uite ce e. Pachetul ăsta nu intră în funcțiune decât atunci când jocul s-a încins tare de tot. Cum adică? Când toți sunt înfierbântați și chiar cel mai hârșit jucător și-a pierdut cumpătul. Când omul își iese puțin din ale lui, îl duci de nas cum vrei. Știi și noastră că sunt momente când nici cei mai tari jucători nu-și mai țin firea. După ce stai 2 zile și 2 nopți cu cărțile în mână, te ia apa și atunci, gata. În furia jocului găsesc momentul să înlocuiesc cărțile. Să știți de la mine, totul e să-ți păstrezi calmul când ceilalți s-au aprins. Găsești un clench să le atragi atenția în altă parte. Te legi de unul dintre ei că n-a mizat cât trebuie. Toți ochii se întorc spre el. Fac socotel, se ceartă și atunci tu schimbi pachetul. Asta. Prin urmare, afară de abilitate, mai aveți și darul de a vă stăpâni. Da. Mare lucru. Cunoștința și prietenia dumneavoastră e din ce în ce mai scumpă. Deci, să dăm dracului de etichetă și să ne tutuim. Era și timpul. Să scăldăm alianța noastră în șampanie. Să bem în cinstea ei, domnilor. Să bem, vă rog, serviți. Așa? Domnilor, ne-am legat azi să facem împreună fapte mari. Suntem tari. Avem în mână și pâinea și cuțitul. Uite, da. Un singur lucru ne lipsește. Citadela pe care să o cucerim. Aici e Cam buba. așa e. Nici un inamic la orizont. Ce? Parcă vrei să spui ceva, Zvocniov. Întrezărești vreun inamic? Poate că da. Știu eu la cine ți umblă gândul. La cine? E cineva? Unde? Nemei, prostii. Îți faci iluzii. Uite ce Da. tot în hanul ăsta a tras un moșier, unul Mihail Alexandrovici Glov. Vorbă de pomană. Ăla nu joacă să-l piși cu ceară. Am încercat în toate echipurile. L-am luat și așa și așa de o lună de zile. Suntem prieteni, are încredere în mine. Da, nu e nimic de făcut. N-aș putea să-l cunosc și eu. De unde știi? Poate. Ascultă-mă pe mine, îți pierzi vremea degeaba. Ce ar face? Încercarea moarte n-are. Și eu zic, invite-l aici și mai schimbăm o vorbă, două. Nu știi de unde sare iepurile. N-am decât, că nu mă costă parale. Eu cu el. Vino cât mai curând. Mă rog. De unde știi? Nu se poate, nu se poate. Și odată vezi că se poate. La fel zic și eu, tot om e și el, nu Dumnezeu. Și omul e slab. O ține una nu și nu. Și dacă nu-l slăbești cu pisălogeala, într-o bună zi, zice da. De câte ori nu se întâmplă să dai peste câte un ciufut, de crezi că nu o scoți la capăt cu el. Și cât te uiți mai bine, vezi că ți-ai făcut spaimă din nimic. Cu ăsta nu prea stau așa lucrurile. Dar izbuti să-l aduc. Mă mănâncă buricile degetelor. Mi-e dor de activitate. Trebuie să vă declar că ultima mea lovitură am dat-o acum o lună. 80.000 de ruble de la colonelul Ciobotariov. De atunci, de 4 săptămâni încheiate, n-am învățit nimic. Mi s-a urât, m-am plictisit. Mă plictisesc de moar. Te înțeleg, iubitele, ești ca un mare general. Când n-are cu cine lupta, nu e în apele lui. Și apoi pauzele astea nu sunt bune. Eu am trecut pe aici, cu asta nu se glumește. Mă crezi? Am atâta poftă să țiu cartea în mână că aș fi în stare să mă încurc și la un banc de 5 ruble. Păi da, știu. Așa se curăță cei mai mari jucători. Se plictisesc, de urât joacă cu oricine și dă peste cât un ageamiu care îi lasă lefte. Glov ăsta e bogat? E plin, are peste 1000 de suflete. Ia auzi, să ne încurcăm la băutură. Comand șampanie. Nu pune picătură în gură. Atunci ce facem cu el? Cum îl prindem? Uite ce zic eu, ispita jocului e mare. Se uită, cască gura, chibițează un ceas, două și apoi calcă în gura lăcomii și tot intră în joc. Ne dăm mai la o parte și îi tragem un banc mic, dumneata, eu și Krugel. Iar pe el nu-l băgăm deloc în seamă. Bătrânul e mare vulpoi. Parcă vine cineva. Dragul meu, Mihariov, dă-mi voie să-ți fac cunoștință cu Mihail Alexandrovici Glov. Mărturisesc că de multe ori am să am onoarea de a vă cunoaște. Și cum ne adăpostim în același han. Eu mă bucur de această cunoștință. Am numai regretul că se întâmplă tocmai când mă pregătesc să plec. Vă rog, luați loc. E multă vreme de când ați sosit aici? Drept să spun, tătucă, mi s-a acrit de târgușorul ăsta. Și nu știu ce n-aș da, să scap odată de aici. Aveți probabil afaceri importante. Afaceri? Belele, nu afaceri. Vreun proces ceva? Nu mă judec cu nimeni, m-a păzit Dumnezeu. Încurcături. Am mărit fata, tătuc, o frumusețe de fată de 18 ani. Îți închipui câte sunt pe capul unui părinte. Am de făcut o soie de târguieli și afară de asta, un împrumut cu ipoteca asupra moșii.
Toate formele sunt gata, dar casa creditului e goală. N-au un ban și eu trebuie să aștept și iar să aștept. Și pentru ce sumă ipotecați moșia, dacă nu vă supără că întreb? Pentru 200.000. Săptămâna trecută trebuia să-mi dea bani și iar m-au amânat. Sunt sătul până în gât de atâtea amânări. Fiindcă, vezi, dumneata, crezând că mă întorc curând, n-am descurcat nimic acasă. Logodna s-a făcut, nunta așteaptă, nu mai pot să întârzii, plec. Adică nu mai așteptați banii? Ce să fac, tătucă? Nu-ți închipui? Nevasta și copiii stau fără mine de peste o lună. Scrisori nu mai primesc și o fi pe acasă Dumnezeu cu mila. Îl las aici pe fiul meu să vază el ce e de făcut, că mie mi s-a urât. Dumneavoastră ce mai faceți, domnilor? Mi se pare că aveți treburi și eu vă stau pe cap. Nu, nicio treabă. Tocmai că n-aveam nimic de făcut și ne-am apucat de cărți. Păi dacă nu mă înșel, ăsta se cheamă banc. Banc, vorbă să fie. Să mai omorăm vremea, jucăm pe copeici. Sunteți tineri, domnilor, dar ascultați și pe un bătrân ca mine. Nu faceți niciun rău cu joaca asta. Aici poți să pierzi jucând pe copeici, nu-i așa? Pe vremuri am jucat și eu, domnii mei, și știu ce vorbesc. Pe nesimțite din gluma asta se încinge un joc afurisit. A început moșul cu predica. Dumneata întotdeauna faci din țânțara armăsara. Asta vine cu vârsta. Nu cu vârsta, cu experiența. Firește că nu vorbește dumneata. Omul bătrân când o pățește și închipuie că așa se va întâmpla cu toată lumea. Dacă trece pe uliță cu gândul aiurea și dă peste o pârtie de gheață și cade, ci că să nu mai treacă nimeni pe ulița aia că-și rupe nasul. Dar nu se gândește că altul poate să fie mai cu băgare de seamă sau că nu-i alunecă cizmele. Omul bătrân nu pricepe treaba asta. Dacă l-apucă pe unul câinele de un picior, nu că să nu mai ieșim din casă să nu ne mănânce câinii. Să poate, tătucă, vorba aia, bătrânețe haine grele. Dar lasă că și tinerii preoții nu mai intra și în galop. Și una, două, vendea berbeleacul. Fiindcă la noi nu știe nimeni să ție calea de mijloc. Tinerii își fac de cap și de aia sunt nesuferiți. Iar când îmbătrânesc, prefăcătoria îi face tot atât de nesuferiți. Frumos să-i mai judeci pe bătrâni. Ba, nu-i judec deloc, spun lucrurilor pe nume. Dragul meu, te găsesc cam sever. În chestiunea jocului de cărți sunt de acord cu Mihail Alexandrovici. Am fost și eu jucător și am jucat mult și mare și zic, bă, da proste că m-am lăsat. Și nu m-am lăsat pentru că m-am speriat de pagubă. Să pierzi la joc, nu e o nenorocire atât de mare, dar liniștea sufletească, turburarea pe care ți-o dă jocul, emoțiile, îți curtează viața. Asta e, tătucă, așa e, să trăiești. Câtă înțelepciune. Dă voie să te întreb, deși nu prea să cade. Ne cunoaștem de atâta vreme și... Ce întrebare? O întrebare cam delicată. Ce vârstă ai? 39. Auzi, dumneata, 39. Ești tinerel, tătucă. Unde am fi noi dacă în Rusia ar fi mulți atât de înțelepți la vârsta dumitale? Dumnezeule sfinte, ar fi raiul pe pământ, epoca de aur. Binecuvintez clipa când te-am cunoscut. Subscriu în totul părerile dumnealui. Tinerii nici să nu puie mâna pe cărți, dar oamenii mai copți, cu ce să-și treacă vremea? Un om așezat, să zicem, căruia nu-i mai arde de dans. Asta se poate, dar viața îți oferă atâtea alte bucurii legate, cum să spun eu, de îndatoriri sacre. Ascultați-mă pe mine, domnilor, că sunt om bătrân. Nu e nimic pe lume mai plăcut decât căminul, viața de familie. Restul e nimic, aiureală. Voi n-ați gustat adevărata fericire. Uitați-vă la mine. Nu i-am văzut pe ai mei de luni de zile. Cum să vă spun? Așa că nu-mi găsesc vorbele. Numai când mă gândesc cum o să-mi sară decât copila mea și o să-mi spui tăticul meu drag. Sau băiatul cel mic care trebuie să fie întors de la școală. De o jumătate de an nu l-am mai văzut. Nu am cuvinte să vă spun, zău așa. Și după toate astea, cum o să mai pui mâna pe cărți? Ce are a face sentimentul de părinte cu jocul de cărți? Sentimentele sunt una și cărțile Mihail Alexandrovici, Mișca al dumneavoastră vrea să știe dacă se înceapă să care bagajele, că trăsura e gata. Ce-i Mișca? Ce facem? Încărcăm că troica așteaptă. Mă iertați, domnilor, numai o clipă așa. Vezi, la spate pui cufărul mare. Da, nu e nimica de făcut. Eu v-am spus și mă mir de voi că nu știți să cântăriți oamenii. Se vede cât de colo că ăsta nu e om să-l faci să joace. Și eu cred că n-ar trebui să-l scăpăm din mână. Și tu care îi dădeai mereu dreptate. Asta n-am înțeles. Altfel nu merge, scumpule.
pe oameni că ăsta trebuie să știi cum să iei ca să nu te ghicească. Și ce procopseală? De plecat o plec. Ai răbdare. Partida nu s-a terminat. Că se întoarce. Domnilor, a fost pentru mine o adevărată bucurie cunoștința dumneavoastră. Cu părere de rău însă trebuie să plec. Poate o să avem norocul să ne mai întâlnim. Se întâlnește munte cu munte, dar mite om cu om. Chiar așa. Dacă o fi scris, ne vedem și mâine. Ei, domnilor, rămâneți sănătoși. Vă mulțumesc tuturor, dar mai cu seamă lui Stepan Ivanovici. Dumneata mi-ai ușurat singurătatea. N-ai de ce să mulțumești, zău, așa. Am să te mai rog să fii bun să mai îmi faci un serviciu. Nu cer prea mult. Te rog, spune, fac orice pentru dumneata. E în joc liniștea unui bătrân tată. Poftim, vorbește. Pe Sașa, pe băiatul meu, îl las aici. Copil cu minte, cu inimă bună. Dar nu te poți bizui pe el ca pe un om în toată firea. Am plinit 22 de ani. Asta nu e încă o vârstă așa. Abia a ieșit de pe băncile școlii și nu vrea nimic decât să fie husar. Degeaba îi spui, Sașa, ești încă prea tânăr, nu te pripi. Mai vezi și tu lumea. Ce să cauți tu la husar? Poate ești bun într-un birou, la o slujbă civilă. Cine te zorește așa? Dar știți cum sunt tinerii, capite aprins. Nu visează decât husari, fireturi, nasturi, epolezi, dolman, orice îi spui e degeaba. Stepan Ivanovici, te rog, tătucă, băiatul rămâne singur. Câte nu îi se pot întâmpla la vârsta lui, chiar slujbașii de la credit se poate să-l înșele. Ocupă-te puțin de el, îndrumează-l, ferește-l de capcane, îndură-te, tătucă. Cu plăcere, am să mă port cu el ca un tată adevărat. Tătucă, vino să te îmbrățișez. Un om de inimă, Dumnezeu o să-ți ajute. Să ne vedem cu bine și cu sănătate, domnilor. Eu te duc până la trăsură să-ți dau o mână de ajutor. Da, ești un om de ispravă. La revedere. Păsărica a zburat. Era o vacă de mulți păcat. Să vă spun drept, când am auzit 200.000, mi-a trecut un fior prin mine. O sumă ca asta e frumoasă și în vis. Când te gândești câți bani se duc așa pe apa sâmbeții. Și o să se aleagă de cele 200.000. O să le dea pe zdrențe și pe fel de fleacuri pentru nuntă. Pe prostii și pe nimic. Ai dreptate. Gândiți-vă numai cât băneț stă și încezește prin bănci. Câte capitaluri moarte. Ți se rupe inima. Eu m-aș mulțumi numai cu cât zace la Consiliul de Tutelă. Ba, eu zic cu jumătate. Eu chiar cu un sfert. Minți, te știu eu cât ești de lacom. Eu sunt om cinstit. Te lauzi. Nimic nu e pierdut, domnilor, nimic. S-a dus, ducă-se foarte bine. Ne-a rămas fiul său. Glov i-a dat procură băiatului să ridice banii de la credit și m-a rugat să am grijă de el. Băiatul e un băiat și jumătate, l-ați auzit? Vrea să fie husar, e omul nostru. Vi-l aduc acum. E tare uteșită lui. Ura, ne-a venit apa la moară. O mare uteșită lui. Vă dați seama acum de ce se gudroa pe lângă Glov și ținea hangul? Câtă abilitate, câtă artă. Are talent. Eu uz cu toate alifiile. Acum pot să vă spun, când l-am auzit pe babală că își lasă aici băiatul, și mie mi-a trecut prin minte același lucru. Dar mi-a trecut numai. El însă a și pășit la acțiune. Isteți foc. Și să mai vezi? Domnilor, dați-mi voie să vă prezint pe un bun prieten, Alexandru Mihailovici Glov. Vă rog să-l primiți cu aceeași dragoste ca și pe mine. Mă bucur. Ne face plăcere să vă cunoaștem. Vă primim cu brațele deschise. Domnilor, eu... Jos fandă seara, domnilor, trăiască egalitatea. Glov, aici ești numai între prieteni. Protocolul și eticheta la coș. Începem prin a ne tutui. Bravo, să ne tutuim. Să ne tutuim. Așa, bravo, bravo, să fie șampanie. Uitați-vă la el, domnilor. Husar din cap până în picioare, de pe acum, nu-i așa? Să spun drept, baba, că tu n-ați vrea să-l vorbesc de rău, dar e un mare prostănac. Auziți, oameni buni, pe un flăcău ca ăsta vrea să-l facă conțopist. Ia ascultă-mă, frățioară, ce se vede cu nunta sorii tale, pe când? N-aș mai auzi nici de nuntă, nici de soră mea. De 3 luni m-a priponit tata la țară din pricina ei. Și cum e așa
Ca fată, a? E bine. Și frumoasă. Păcat că mi-e soră. L-auzi, husarul! Bravo, tinerețe! Bun pentru arma cavalerii! Dacă ar fi să o răpesc, mi-ai da o mână de ajutor, a? Firește, mai încape vorba. Bravo, husarule! A furisit rău! Așa, husar, mai zic și eu. Șampanie! Șampanie! Băiatul ăsta îmi place, om întreg, puiule, vino să te sărut. Și eu. Și eu. Am adus șampanie, boierul. Dă-ți fă, Alexei, dă-ți fă și toarnă în pahar. Așa, și acolo. Așa. Alexei. Ești liber, Alexei. Poți pleca. Domnilor, dau pentru viitorul Junker de husari să fie cel mai viteaz, cel mai mare crai, cel mai mare băutor, cel mai în toate. Iau pentru toți husarii. Trăiască husarii. Acum, domnilor, trebuie să-l punem la curent cu toate apucăturile husarilor. Proba la băutură a trecut-o cu bine. Să vedem mai departe. Husarul trebuie să fie un cartofor de rasă. Știi, Maca? Știu. Și mi-ar de buza să joc, dar n-am bani. Ce n-am bani? Nu-ți trebuie decât să ai cu ce să începi, că pe urmă joci din câștig. Da, dar n-am nici cu ce să încep. Atunci joci pe datorie. Ai procură să încasezi banii de la credit, ne plătești când ridici banii. Iar până atunci semnezi o poliță. Asta dacă pierzi, nu te scrie că trebuie să pierzi. Câștigi cât ai clipi câteva mii de ruble. Dar dacă pierd? Nu ți-e rușine? Asta-i vorbă de husar? Se înțelege ori laie, ori bălaie, ori câștigi, ori pierzi. Cum? Totul e să știi să riști. Riscul e lucru mare. Nu-i de nasul și cui. Să meargă la sigur știe și un conțopist. Să faci pe viteazul când ai cu cine te bat. Ducă-se la dracu. Ce mi-e frică mie de tata. Joc și eu cu voi. Bravo, Junker! Asta e. Dă-ne cărți. Să umplem paharele, așa? Uite ce aici te rog. Dacă vrei să știi, nu-ți trebuie nimic decât curaj și o lovitură. Uite ce e, domnilor. Vă dau eu un banc mai mic, de 25.000. E bun. E bine. Așa, perfect. Așa. Scoatem bani. Ia cartea, husarule. Cât ai spus, Vohniov? Deci a furisite cărți când nu vor ele. Valet. 9. Ai câștigă. Tu ce ai? 4. Pește și cu 4. Dar husarul ce face? Ai văzut Iharion cum știe să mizeze? Așa? As. Sfohniov, toarne și băiatul. Imediat. Iar as. A luat Krugel. Te pui cu norocul în Krugel, câștigă și 4 și 3. Bravo, husarule, bravo! Ai văzut, Sfohniov? Husarul mi-a luat aproape 5.000 de ruble. Iar dracu al dracului. Merg înainte. 9. Încă 500. Bravo, husarule! Ești bun cu 7. Adică nu? Da? Merge tot. Se dracului. Merge tot. Ai pierdut husarule. Ce vrei, Dumnezeu, nu e totdeauna acasă. Haide, Krugel, hotărăște-te odată. Asta e cartea ta. Bravo. Ai câștigat husar. Da. Ce-ați rămas așa cu buzele umflate? Felicitații! Să felicităm, bravo. Se zice că dama de pică e înșelătoare. Eu nu sunt de părerea asta. Sfohniov, îți mai ții minte pe bruneta aia pe care o botezase și dama de pică? Ce mai fi cu ea? Krugel, te-ai curățat! Și tu cu el împreună. Sfohniov, ești un copil al morții. Și odată cu tine a răposat și husarul. Iar dracu al dracului. Banco! Bravo, husarule! Așa se poartă un adevărat husar. Uite, Sfohniov, ce înseamnă chemare născută. Când te uitai la băiatul ăsta, ziceai numai decât că o să fie husar. Acum s-a văzut că este. Om dintr-o bucată, un caracter. Așa. Husarule, te-ai ars. Banco! Bravo, husarule! 50.000? Da. Bărbat adevărat, până largă. O fire ca lui să cauți mult și bine nu găsești. Așa? Banco! Ducă-se dracului! Banco! Bagă de seamă, husarule, 100.000? Da! Cu ăsta nu e glumă, ce mai ochișor! Îl vezi, Sfohniov? Îi e fulgere din ochi, parcă ar fi Barclay de Tolly, care l-a răpus pe Napoleon. Erou!
dar nu-i vine carpe. Dama de carul aia ta, Sofniov. Tu ai un 7 Krugel să-l bei cu apă neîncepută. Noroc cu orice. Și eu o exofri. Mi se pare că nu mai ai niciun popă. Cum se poate? Uite și un popă! Husarule, te-ai curățat! Banco, ducă-se la mama dracului, Banco! Mai încet, puiule, țineți firea. Ai topit 200.000 de ruble. Să ne socotim. Plătește și apoi o luăm de la început. O sumă atât de însemnată, pe cuvânt nu merge. Cu ce să plătesc? Acum n-am. Atunci ne dai o poliță. Vă dau și două. Dați-mi o pană să semneze. Dar le transmit și procura de ridicare a banilor. Și procura. Uite procura. Așa, piscălești aici, așa și aici. Așa. Fac tot ce vreți. Semnez unde vreți. Gata, s-a făcut. Hai să jucăm înainte. Jucăm? Dar cu ce bani? De asta n-aveți grijă, am să plătesc. Puiule, vorba aia, marinarii pe covernă, bani. Cum adică? Cum vine asta? E o mărșăvie. Ce mărșăvie? Nu e nicio mărșăvie. Lucrurile acum stau cu totul altfel. Șansele nu mai sunt egale. Și-ar conveni să începem iar jocul ca să ne cure stupendele. Decât el lumea să știe că cine joacă fără bani câștigă. Atunci cum facem? Cereți orice dobândă. Primesc dinainte. Uite, vă plătesc dublu. Cum să-ți luăm noi dobândă? Uite, împrumută-ne tu pe noi și-ți dăm noi ce dobândă vrei. Ăsta vă e ultimul cuvânt? Da. Jucăm ori nu mai jucăm? Jucăm, dacă ai bani. Atunci, adio, domnilor. Ce? Știu ce am de făcut. Da. La revedere! Pe lumea cealaltă! Mai ce? Stai, ia uite! Stai, omule! Lasă pistolul! Ești nebun? Poftim, a fugit. Ce o să se... Mă duc după el. Te pomeniști că e în stare să o facă. Dacă se împușcă dobitocul, intrăm în mare bele. Să-l ia, dracu. Să se împuște cât o vrea, dar mai târziu. După ce încasăm noi bani, împușcă-se sănătos. Mi-e frică. Nu știu de ce, dar mi-e frică. Uite că vin amândoi. Uite și lui îl trage de mâna în care ține pistolul. Nebuniți, măi, omule. Se poate să vi-l spun domnilor, să vedeți. L-am surprins cu țeama pistolului în gură. Rușine. E cu neputință. Ce nebunie! Un băiat deștept ca dumneata să-și zboare creierii pentru o prostie. Zic că așa ar trebui să se împuște toată pravoslavnica Rusiei, care cum își pierde averea sau începe să-și o piardă, pac! Dacă n-ar fi de cei care pierd, n-ar mai fi nici de ei care câștigă. Să nu te superi, dragul meu, dar ești un mare dobitoc. Nici nu știi ce noroc a dat peste tine. Nu-ți dai seama că deși ai pierdut, de fapt ești în câștig. Chiar atât de prost mă socotiți. Cum am câștigat când am pierdut toți banii? 200.000. Ia-uzi, Gugumanu, tu nu-ți dai seama cu ce aureolă ajungi la regiment. Săbiuță ăsta nu era nici măcar Juncker când a pierdut 200.000 de ruble. Husare o să-ți facă o primire triumfală. La urmă, urmiți, mult o să mai plâng eu laptele vărsat. Ducă-se dracului! Trăiască husarii! Asta e, trăiască husarii! Să-i tragem un chef, șampanie! Alexei, adă șampanie! Alexei, multă șampanie, Alexei! Îndată, voievule, îndată! Da, o să vezi tu, husarule, când vei ajunge la regiment, ce primire triumfală! Am adus șampania, voievule! Toarnă, Alexei, toarnă! Trăiască husarii! Așa te vreau! Sus cu husarii! Se prinde mama focului! Sus cu husarii! Trăiască husarii! Dacă vreți să știți, nici măcar nu-mi pare rău. Când mă gândesc ce mă așteaptă acasă, tata mă omoară. Ce o să pățesc? Dar ce zorași te duci acasă? Ce să cauți la tată tău? Ai, cum? De aici te duci direct la regiment. Echipamentul ți-l cumpăr eu. Ascultă, spun eu, trebuie să-i dăm băiatului și vreo 200 de ruble. Bani de buzunar. Junckerul trebuie să fie mână largă. Știu că ți-a căzut cu truncă o fată de pe aici. Cum e, oacheș? Reția dracului, la ea mă duc. Și acum nu mai scapă. Husar, nu glumă. Recunoașteți? Da. Ia vezi, Sonior, n-ai tu o hârtie de 200 de ruble? Nu lăsați-mă să-i o dau eu.
Praf să o faci. Să bem șampanie! Avem șampanie! Adu șampanie! Odată, boierule! Husare să trăiască! Să trăiască! Zvonioc, mai ții minte cum făceam noi la regiment? Cu aruncat în sus. Puneți mâna! Haide! Așa! Cu toții! Sus cu husarul nostru! Așa! Apoi încă o dată! Așa! Și încă o dată! Așa! Prețuit de fiecare capul nostru ai să fim și ai să înveți pe tactul mare cum se fabrică copii! Ura! Ura, ura! Trăiască, husare! Vă mulțumesc! Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, prieteni! Usar adevărat, v-am spus eu. Zbor la fetița mea, la ea! Dar pe noi nu ne iei, ai? Să venim și noi cu tine la fetiță. Să nu facă nimeni niciun pas! Cine mișcă, îl stăpân cu sabia! Ce zice zămitează nostru? Gelos și neînduplecat, afurisit! Domnilor, aveți în fața dumneavoastră pe cel mai mare zurbagiu în Mugure. Ia-ți valea, husarule, la revedere! Nu-ți mai pierde vremea cu noi. La revedere! La revedere, husare! La revedere! Mai târziu, mai treci pe aici să ne spui și nouă cum a fost. Ascultați, până una alta trebuie să umblăm cu el delicat, să apucăm să încasăm banii. După aceea, ducă-se învârtindu-se. Numai de un lucru mi-e frică, să nu ne întârzie ăia de la credit. Da, asta e o chestie. Însă o să găsim noi oamenii care să grăbească treaba. De dat, tot trebuie să dăm ceva, că nu se poate altfel. Așa e, Datina? Bate cineva la ușă. Cine o fi oare? Intră! Nu vă supărați, vă rog. Glov, Alexandru Mihailovici, e la dumneavoastră? Adineauri a plecat, dar cine ești dumneata? Ce vrei? Eu venisem în chestiunea banilor pe care i are de încasat. Dar cine ești, dumneata? Sunt de la credit. Poftim, te rog, intră, ia loc. Fiindcă, să vedeți, chestiunea asta ne privește acum pe noi. Da? A făcut o înțelegere prietenească cu Alexandru Mihailovici. Așa că dumnealui, domnul Svohniov, și dumnealui, domnul Krugel și dumnealui, domnul Ihariov, vor ști să-ți fie recunoscători. Principalul e să ridicăm banii cât mai curând. Oricum ar fi, mai devreme de 2 săptămâni nici vorbă. 2 săptămâni nu se poate. Înțelegi că noi pentru dumneata... Știu eu asta, e normal. De-aia și spun 2 săptămâni. Altfel ați bate drumul pe la noi luni de zile. Peste vreo 10 zile o să ne intre ceva bani. Până atunci creditul n-are în casă nici o parachioară. Săptămâna trecută ne-a intrat 150.000 pe care le-am dat la 3 moșii. Din februarie așteptau să-și încaseze ipotecile. O fi cu alții, dar noi vrem să fim prieteni, mai de aproape. Ce naiba, ești om deștept. Cum te cheamă? Fenteflei Perpentici, parcă ai zis? Nu, Psoi Stahici. Nu face nimic. Uite ce e Psoi Stahici. Să vorbim prietenește. Cum o duci? Merge greu, nu? Slujba... Slujba? Ce vrei? Slujba. Bine, dar așa, pe lângă slujbă, știi ce vreau să spun? Spune drept, ei multă? Cât mai mult. Bun, atunci să stăm de vorbă ca oamenii. Ce faci? Cum te descurci? Nevasta ai? Copii ai? Am să-mi trăiască. S-a îndurat cel de sus și de mine. Am 2 băieți mărișori la liceu și încă 2 mai micuți. Unul umblă de colo până acolo în cămășuță și el mai mic se ține după el de-a bușlea. Și câți din ei au învățat să tragă cu mânușița la stânga, adică mă înțelegi? Va să zic că iar astfel de oameni sunteți. O luăm de la început. Nu te supăra, Psoi Stahici. Ce nu știi de glumă? Suntem doar prieteni, ce dracu? Dați-i, frate, lui Psoi Stahici, nițică șampanie. Uite că trebuie să trupim prietenia noastră. O să-ți facem și o vizită. Vă mulțumesc și vă aștept cu plăcere, domnilor. Și să știți că ceai ca al meu n-are nici guvernatorul. Plocon de la vreun mare negustor? De la un negustor care l-a adus direct din China. Dar cum s-a întâmplat? Că negustorii n-au nimic cu creditul vostru. Grozavă șampanie. Să vedeți cum a fost. Negustorul s-a băgat el singur în chichiol. De n-a mai scăpat decât cu șperț. Un moșier, Fracasov, poate-ți fi auzit, pusese ipotecă pe o moșie. Toate formele erau gata. Și cum ar fi mâine, urma să încaseze suma.
Făcuse tovărășie cu negustorul pentru un fel de fabrică. Pe noi nu ne privește pentru ce ia banii și cu cine se întovărășește. Treaba lui. Dar prostul de negustor a bătut toba în tot târgul că s-a asociat cu un moșier și că n-așteaptă decât bani. I-am spus de la obraz prin altă persoană că dacă nu dă 2 mișoare, vede banii la Paștele Cailor. Și în vremea asta la fabrică soseau mașini, soseau cazane și trebuiau bani. Negustorul încolțit scoase 2000 și pe deasupra 3 funturi de ceai, că noi eram 3. Lumea zice că asta e șpert. Lasă zic, dacă nu și-a ținut gura prostul. Gura. Bine, Soisachici, dar acum să vorbim și de ale noastre. De dat dăm și noi, dar rânduiește dumneata cu șefii dumitale ca să fie bine și repede, Soisachici. Te rugăm ca pe Hristos. Să încercăm. Dar vă spun de la început, așa cum vreți dumneavoastră bătând din palme, nu merge. În tot creditul nu e o para. Jur, uite, mă aude cel de sus. Dar o steneală îmi dau. Și de cine întrebăm? Întreb de Psoi Stahiș Zamurâșchin. Cu bine, domnii mei. Ai grijă, Psoi Stahici, ai grijă. Psoi Stahici, ne iei o piatră de pe suflet. Am spus că o să-mi dau o steneală. Ce afurisită treabă, se lungește mult. Mi-a venit o idee. Ia să mă iau după el. Poate izbutesc. Ce nu faci cu banii? Dracu, e meșter mare. Sunt în stare să-i mai dau din partea mea 3000. Da, cu cât îi sprăvim mai repede, cu atât mai sănătos. Asta e sigur. Se înțelege? Iar nouă ne crapă buza după bani. Eu aș da oricât numai să-l conving. Ce aranjă? Să fie al dracului. Nu promite nimic decât peste 4 zile. Apucă nebunile. Să de ce? Așteptăm încă 4 zile și gata, intrăm în bani. Ce mare nenorocire. Nenorocirea e că nu putem aștepta. Cum să așteptăm? Noi suntem așteptați la Nijni Novgorod cu sufletul la gură. N-am avut când să spunem. Acum 4 zile ni s-a trimis vorbă să facem rost de bani și să ne grăbim. Un negustor a vândut fier de 600.000. Afacerea se încheie marți când primește și banii. Iar ieri a mai sosit încă unul cu o chestie de 250.000, sfoară de cânepă. Și ce aveți voi cu sfoară? Avem, că n-au venit bătrânii. Au trimis pe băieții în locul lor. Și ce băieții de altă treabă n-au decât să joace cărți cu voi? Nu-i cunoști pe băieții de negustori? Cum își crezi negustorii copiii? Sau îi lasă să nu învețe nimic, sau îi crezi ca pe niște nobili. Așa că e ușor să se creadă și ei nobili. Se înhăitează cu ofițerii, se țin de chefuri, iar noi tocmai de exemplare de-astea avem nevoie. Când au lipsă la cântar, nici nu bănuiesc părinții că pentru fiecare rublă furată o să plătească nimic. Negustorul n-are alt gând decât cum să-și mărite fata cu un epolet de general și să-l procopsească pe fiosă cu un titlu. Și zici că e o afacere sigură? Mă încape vorbă. Dacă ne-a trimis veste, nu depinde decât de noi. Numai să nu ne pierdem vreme. Păi să nu pierdem, ce dracu! Da, domnilor, să nu uităm un lucru. Suntem tovarăși, lucrăm împreună. Împreună, firește, ce mai vorbă. Uite ce zic eu. Tu rămâi aici. Ne dai nouă cele 80.000 de ruble pe care le ai și noi îți cedăm partea noastră din pornița lui Glov. 150.000. Aproape îți dublezi banii și nouă ne faci un mare serviciu. Noi avem așa de mare nevoie de bani că suntem bucuroși să dăm chiar 3 pentru una. Pe mine mă așteaptă un prieten afară, am plecat. Aranjați voi totul aici, aveți grijă. Dacă e așa, și ca să vă dovedesc că vă sunt prieten, poftim. Poftim, domnule Zvoniov, poftim. Uite, aici sunt 80.000. Poftim. Și poftim polița. Nu mă răi, Krugel. Da. Acum mă duc după Glov. Îl aduc aici ca să perfectăm toate. Krugel, uite cheia de la caseta mea. Du banii la mine. E în ordine, așa, 80.000. Aș vrea să terminăm tot până diseară și să și plecăm. Da, se înțelege, n-are niciun rost să mai pierdeți vremea pe aici. Și pe tine te sfătuiesc să faci același lucru. Ridică banii și vină după noi. Cu 200.000 la buzunar, întorci lumea pe dos, storci tot iar Marocul. Să nu uit să-i spun lui Krugel să mă întorc. Așteaptă-mă că fiu numai decât. Bine. Ce întorsătura dracului. Se scol dimineață cu 80.000 și până seara să te pomenești cu 200.000. Alții pentru suma asta se chinuiesc toată viața. Slujbă, statul pe scaun, privațiuni de tot felul, sănătate pierdută. Iar eu, în câteva ore, dar ce vorbesc, în câteva minute, sunt bogat ca un prinț.
200.000, e ceva. 200.000 le găsești pe toate drumurile? Ce moșie! Care fabrică îți dă un venit de 200.000? Frumos mi-ar fi stat mie să fi rămas priponit la țară, să mă lupt cu starostele și cu țăranii ca să încropesc cu 3.000 de ruble pe an. Dar șlefuiala la care am ajuns, asta nu mai pui la socoteală? Și la țară, cu ce mi-aș fi omorât vreme? Vorbind verși uscate cu starostele și cu alți neciopliți. Eu vreau conversație cu oameni subțiri. Acum stau liniștit. Și timp am, slavă Domnului. Trebuie să mă cultiv. Am chef de Petersburg, plec la Petersburg. Mă duc la teatru, mă plimb prin fața palatului, pe cheiul englezesc, prin parcuri. Apoi mă duc la Moscova, mă îmbrac la fel cu cei din înalta societate, așa cum se cuvine unui om de lume. Și de unde îmi vin toate astea? Cui le datorez? Unui mic fapt căruia îi se spune escrocherie. Dar nu e adevărat, asta nu e escrocherie. Comiți o faptă la un moment dat și devii excroc. Dar aici e nevoie de exerciții îndelungate și de studiu serios. Da, mă rog, fie și escrocherie, însă prinde bine. Ce m-aș fi făcut fără ea? Unde mai pui că trebuie și multă precauțiune? Să presupunem că n-aș fi cunoscut toate dedesubturile, toate subtilitățile. Aș fi fost eu victima. Întâmplarea cu ăștia 3. Au vrut să mă înșele ei pe mine, dar cum nu sunt cu deșteul în gură, au ajuns ei la mâna mea. În viață trebuie să fii deștept, să te strecori cu dibăcie. Eu am principiile mele. Să-ți duci zilele așa ca un prostănac, știe oricine, dar să trăiești cu artă, cu istețime, să-i înșeli pe toți, iar pe tine să nu te înșele nimeni. Asta e cheia vieții, scopul ei adevărat. Cum? Nu sunt nici aici? I-am căutat la ei, de aici, nu mai e nimeni. Până adineauri au fost aici, au plecat acum o clipă. Ce? Au plecat? Și le-ai dat și banii? Da, am făcut o tranzacție. Pe tine te mai așteptam, husarule. Dumneavoastră m-ați întrebat unde sunt domnii ceilalți? Da, unde sunt? Au plecat. Unde au plecat? Știu, eu trăsura așteptam jumătate de o jumătate de oră. Mi-a tras clap la amândoi. Cu mânii? Sau atunci înseamnă că m-am prostit eu de tot. Uteșită nu-i vine acum. Iar datoria, să știi că mi-o dai numai mie. Mi-au cedat-o mie. Datorie pe dracu. Vezi să nu o primești. Ce? Tot nu te-ai lămurit că te-au legat la gard ca pe un prostănac? Cum îți permiți? Sau nu te-ai trezit încă din beție? Și tu ești tot atât de beat ca mine. Deschide-ți ochii. Îți închipui că sunt glov? Sunt glov așa cum ești tu, împăratul Chinei. Ce spui? Ce bazaconii sunt astea? Dar tatăl tău... Bătrânul ăla nu e niciun fel de tată și nici nu-l cheamă glov. Cum? Și Grinițan Ivan Glâmici. Ce? Și nu Mihail Ivanovici. E și el din bandă. Uite ce e cu mine să vorbești serios, că nu m-are de glume. Glume? Am luat parte și eu la potlugăria asta și m-au înșelat și pe mine. Mi-au spus că îmi dau 3.000 de ruble. Termină cu fleacurile! Crezi că ai de-a face cu un prost? Dar procura? Dar creditul? Dar funcționarul de la credit, Psoistachi Zamurâșchin, a fost aici, om, am vorbit eu cu el. Acum trebuie să-l cheme. Mai întâi că nu e funcționar la credit. El e cotenent la pensie și face parte și el din șleachta lor. Apoi nu-l cheamă Zamurâșchin, ci Muzafeichin. Și nu Psoistahici, ci Flor Semionovici. Atunci tu cine ești, luater toți dracii să te ia? Cine ești? Un excroc. Un excroc, fost om cum se cade, asta sunt. Mi-au luat la cărți toți banii, de nu mi-a rămas decât cămașa de pe mine. Ce era să fac? Să cerșesc? Pentru 3.000 de ruble am consimțit să joc farsa asta. Să te trag pe soară, să te înșel. Ți-o spun pe față, vezi ce cinstit sunt? Ești un pungaș! Ești un... Să lasă cu bătaie. Ia să-mi văd eu de treabă. Stai, Alexei, nu pleca singur, merg și eu cu tine. Cum ai spus să pleci? Nu, că nu scape așa ușor. Ai să vii cu mine. Unde să viu? Unde? La procuror, la judecată. Cu ce drept? Ai vreun drept? Cum cu ce drept? Mă tâlhăriți ziua în amiaza mare, îmi furați bani și n-am drept, mă excrocați și n-am drept. O să vezi tu ce drept am. La închisoare din Orocinsk ai să vezi. Și toată bană de excroci are să fie prinsă. Să vă săturați să mai abuzați de buna credință și de încrederea oamenilor cinstiți. Avem legi, slavă Domnului. O să mă apere legi, auzi?
Te-ar fi apărat legea dacă n-ai fi călcat-o tu singur. Dar nu uita că te-ai învoit cu ei ca să mă furi. Că am jucat cu cărți măsluite chiar de tine. Aici. Ce drept mai ai ca să te plângi? Dracu să mă ia, ai dreptate. Ce mă fac? Ce mașinație diavolească! Nu dispera, catastrofa nu-i chiar așa de mare. Ai rămas cu Adelaida Ivanovna. Salutare! Ducă-se dracului de Adelaida Ivanovna! Spre rușinea speței umane mai trăiesc pe pământ astfel de excroci. Cu cât abilitate, cu ce drăcească dibăcie am fost tras pe sfoară. Tată, fiu, funcționarul ăla, Zamurâșchin. E cum să pun mâna pe ei? Cui să mă plâng? La ce folosește deșteptăciunea și retenia? La ce bun să-ți frămânți creierul, să scornești, să inventezi fel de sisteme, de metode? Ducă-se dracului! N-ai de ce să muncești, să lucrezi cinstit. Nu o face. Oricând, oriunde poate să-ți iasă în drum un excroc, un șarlatan care să te dea peste cap, să dărâme într-o clipă tot ce-ai clădit tu în ani și ani de strădani. S-o ia dracu de lume, că e plină de pungași. Ați ascultat Cartoforii de Nicolae Vasilievici Gogol, traducere și adaptare radiofonică de Sica Alexandrescu. Distribuția a fost următoarea: Ihariov Mihai Fotino, Alexei Dumitru Furdui, Gavriușa Igor Bardu, Svohniov Dem Rădulescu, Stepan Ivanovici Uteșitelnui, Nichi Atanasiu, artist al poporului, Mihail Alexandrovici Glov, Grigore Vasiliu Birlic, artist al poporului, Mișca Armand Stambuliu, Alexandru Mihailovici Glov, Constantin Stănescu, Zamurâșchin Costache Antoniu, artist al poporului. În alte roluri, Puiu Mirea, Traian Zechieru, George Ulmeni, Petre Manolescu, Chiriță Dumitrescu, Elena Cozorici, Maria Grecescu. Regia artistică Sica Alexandrescu, artist al poporului.